Știți bine că Alvarez a scos prima lui piesă aia cu Tremură, prima lui piesă de când a revenit, știi ce zic, în forță, în muzică, și a mers destul de bine, 450.000, am văzut că e top 50 în România piesa sau ceva de genul, a pus el pe story. Oricum, piesa nu e așa de rea, dar versurile sunt un pic cam așa, cam... Te fac un pic să te gândești bine. Și acum a scos piesa asta care se numește Alex Alvarez peste mine, care are thumbnail-ul exact ca lui The Weeknd. Nu are The Weeknd ceva piesă de genul? The Weeknd... N-are The Weeknd ceva piesă în care efectiv thumbnail-ul e exact la fel, bă? Ia. Cum se numește piesa? Că vreau să văd thumbnail-ul. Am găsit-o. Shameless, fii atent. Bam, bam. Bam, bam. N-ai da, frate. Oricum, se știe că Alex Alvarez e cel mai mare fan The Weeknd. Sunt tare curios să văd cum sună piesa asta, chat. Păi se vede pe spate. Ascultăm Alex Alvarez peste mine. Te-am iubit atât de mult, dragostea mi-este mare. Te-am plăcut când te-am văzut încă din clasele primare. Ei, hey, yo! Pal, mersi frumos, bro, de membru. Audiție de Monday peste mine. Alex Alvarez, nu-i The Weeknd, e The Monday. Fane, ce zici, bro? Uite, live, bro. Încă o dată. Te-am iubit atât de mult, dragostea mi-este mare. Te-am mă uit fan imediat. Te-am văzut încă din clasele primare. Ei, hey, yo! Nu sunt genul ce stă post pe exprimare. Am simțit ceva ce m-a lovit exact ca o chemare. Ce mi-a zis să vin la tine și să spun că mă gândesc la tine exact ca un nebun. Bă, chat, bă, sună bine, ești nebun? What do you mean? Sună bine, chat, e Alex Alvarez, man. Despre ce vorbiți? Sună bine față de cum sunau celelalte piese, astea chiar sună bine. Până acum n-au zis nimic rău. Stai să vedem în continuare. O să mă consum până mă fac scum, dar nu-mi pasă dacă o să te am pe tine acum. Nu vrei să treci peste mine, ulala. Bă, chat, calmați-vă, mă, frate, ați ascultat și voi o piesă de la Ianșa Steca, așa cum vă credeți, bad boys, calmați-vă, dracu-i, muzică de iubire, de sex, de-astea. Chill out, man, nu, trebuie să înțelegeți, mă, frate, că trebuie să faceți diferența dintre X și Z. Două chestii complet diferite. Știu că-ți place așa, când te trag de păr și îți ofer dragostea mea. Nu vrei să treci peste mine, ulala. Vrei doar să fii peste mine. Versurile sunt foarte proaste. Știu că-ți place. Bro, ăsta e exact același versuri ce le auzi în orice altă muzică comercială. Despre ce vorbești? Gen, e exact același versuri. Gen, la ce te aștepți? E o piesă despre dragoste, căcaturi de genul. Ce versuri ar vrea să zică, mă, ești nebun? Ce ați vrea să zică? Că vine cu blichiu și vă distruge tot cartierul? Ce ați vrea să zică? Ce așa, când te trag de păr și îți ofer dragostea mea. Ai mai făcut sex vreodată? Mă întreabă speriat. Sigur, iubito. Ei, hey, yo! Ei, hey, yo! Or doi. Duțu, salut, bro. Bă, ce-o zis, mă, asta? Bă, stai un pic, că deja devine shady, ești nebună. Hello? De păr și îți ofer dragostea mea. Ai mai făcut sex vreodată? Mă întreabă speriat. Sigur, iubito, să nu crezi că ești prima fată. Bă, frate, ești nebună, asta e conversație între doi de 16 ani. Hello? Jonathan, salut, bro. Mersi frumos de donație. Am văzut reacționăm și la ăla. Bro, așa vorbesc doi copii de 16 ani, bro. 2,03 euro, vii super chat.
Bună seara, Redule. Vezi că au scos Selly video nou. Cine de 23 de ani întreabă așa ceva, man? Sau cât are Alvarez? Dacă era să fiu sincer, o speriam și mai rău. Că n-am fost într-o pizdă de când am ieșit dintr-un azău. Ce? Hello! Bro, ce? Bună seara, Redule. Vizi si eu scos Selly video nou. Ce o zis, mă? Prima fată, dacă era să fiu sincer, o speriam și mai rău. Că n-am fost într-o pizdă de când am ieșit dintr-un azău. Are you calling sugar baby? Brahma sacrifice C-U-P-T-4. De bucă, zumi, bro, voi ați auzit ce o zis, mă? O zis că n-au fost într-o pizdă de când a ieșit dintr-una. Hello? Cristian, mersi frumos, 10 lei. Sure, se poate. Bă. Ea nu știe, așa cum scrie. Vreau să-mi arăs chimie, o fantezie. Am dus-o la apartament, că mama nu era acasă. Și deși n-am mai făcut-o, ne-am făcut direct pe masă. Și de-aia tu nu vrei să treci peste mine, ulala. Vrei doar să fii peste mine, unana. Știu că-ți place așa. Când hey, te trag de păr și îți ofer dragostea mea. Cine l-a lăsat să gătească? Nu vrei să treci peste mine, ulala. Vrei doar să fii peste mine, unana. Știu că-ți place așa. 03 euro, vii super chat. Dacă ai fi trimit o piesă de-a mea, o asculti. Când te trag de păr și îți ofer dragostea mea. Cazul donatet 2,03 euro, vii super chat. Calia caut sugar baby. Bruh, mă sacrific eu pe te noi. Nu vrei să treci peste mine, ulala. Bă, ce boli aveți, mă, chat? Bă, ce boli? Versul din Wet Dreams, J. Cole. Ok. Nu vrei să treci peste mine, ulala. Vrei doar să fii peste mine, unana. Știu că-ți place așa. Când te trag de păr și eu. Mă, ce comentariu a scris Alex Alvarez. Trilogia sexului continuă ieri. Tremură azi peste mine. Love the emoji. God damn, man. Mai lasă și pentru noi, bă, Alvica. Mai lasă și pentru noi, bro. Nu vrei să treci peste. O avut piesa asta. Piesa asta, bă, o avut niște versuri questionable din cauza faptului că toată povestea asta ce-o zis-o el, nu înțeleg dacă e între doi copii sau între o minoră și un adult. Sau între doi adulți, să mă bat tata de se poate. Că ce adult întreabă alt adult ce-o întreba Tolvike. Deci nu-mi dau seama, mă jur pe viața mea, bă, Alvarez, mă, și eu încerc să te protej. Încerc, bă, Alvarez, să te zic. Defend, cum se zice, mă, pe română, mă. În fine, așa, cât de tare pot, mă, omule, mă. Da, nu pot, mă. Nu pot cu chestia asta, mă. Nu pot. Să te apăr, așa, să te apăr. Încerc să te apăr, mă, cât de tare pot, mă, albui, chiar, mă. Dar nu pot, mă, cu versuri de astea, mă, așa, shady. Gen, ți-am zis, nu înțeleg despre cine e vorba. Mă, ce boli aveți, mă, ați făcut AI deja cu mine? The Real Red, peste mine, Alex Alvarez, AI cover. Bă, ce boli aveți, mă? Na. Te-am iubit atât de mult, dragostea mea este mare. Te-am plăcut când te-am văzut încă din casele primară.
Nu sunt genul ce stă post pe exprimare. Eu am simțit ceva ce m-a lovit exact ca o chemare. Bro! Ce mi-a zis să vin la tine și să spun că mă gândesc la tine exact ca un nebun. Cine l-a lăsat? Până mă fac să gătească și pe ăsta. Nu-mi pasă dacă o să te am pe tine acum. Nu vrei să treci pe... Penecă o iubesc pe Pantrax foarte mult. Casa de piatra pe Discord chat. Bă, ce boli aveți, mă, frate. Normal că zoom-i știu, bro, mersi frumos. Peste mine, ulala, ulala. Trader să fii peste mine, bă, una ce-i pe Discord-ul ăla, doamne, ferește că îl închid. Îl șterg. Trag de păr și eu ți ofer dragoste. Îl șterg. Nu vrei să treci peste mine, ulala, ulala. Trader să fii peste mine, un anel. Știu că-ți place așa. Când te trag de păr și eu ți ofer dragostea mea. Ai mai făcut sex, bă, dat. Ia, stai că vine partea, vine partea shady. Vine partea shady, stați așa o secundă, chat. Fără dragostea mea. Când te trag de păr și eu ți-o fără dragostea mea. Ai mai făcut sex vreodat? Mă întreabă speriat. Sigur iubii tău, să nu crezi că ești prima fată. Dacă era să fiu sincer, o speriem și mai rău. Că n-am fost într-o pizdă de când am ieșit dintr-un azău. Ea ne știe, așa cum scrie. Vreau să o mers chimie. Bro, e disturbing, e disturbing. Petiție să închidem Discord-ul că sunt... Nu, se dă ban. Eu să încep să dau bani pe Discord-ul ăla, pe bune vorbesc. Pe bune. Bă, nu mai zbă, dar bă. Dar măcar nu, bă, măcar țieți-le pentru voi, bă, chat. Măcar țieți-le pentru voi. Țieți-le pentru voi. Dar donați în continuare, dar țineți-le pentru voi. Apăsul la apartament că mama nu era acasă. Și deși nu mai făcut-o, n-am făcut-o direct pe masă. Și te-aia tu. Nu vrei să treci peste mine, ulala, ulala. Vrei doar să fii peste mine, un anel. Știu că-ți place așa. Ce vorbești, mă, bă, când te trag de păr și eu ți-o fer dragostea mea. Nu vrei să treci peste mine. Auzi ce-o zis, mă. Era să intru pe mail. Aproape leak. Bun. Tare. Tare rău.